Poate să pară că pășesc pentru prima dată într-un autobuz, dar trebuia să vă arăt neapărat cu ce bestie merg eu la Marea Cascadă Niagara. Din față e păpușă, dar din spate e tot păpușă, la ce vă așteptați. Șoferul e foarte simpatic. Hello, Mr. Driver. Nu e aici. Presupun că sunt eu șoferul ăla. Deși n-am permis, dar mă descurc. Așa arată pe înăuntru, zici că suntem în avion. Dar locul meu preferat este Baia, pentru că s-a întâmplat să consum o cantitate cam mare de lichid înainte să plec. Și acum Baia este cea bună prietena mea. Până acum totul e bine. A fost o decizie destul de spontan să plec. Pentru că am văzut această postare la All Friends, cei care au orice pentru studenți în America, și nu am putut rezista. Am zis că trebuie să plec. Și am plecat.